Ei, salutare mea, sunt NCB. Azi am cu două promovări pentru Game Zombie, care are un canal despre tot ce a făcut el până aici. Multe a făcut. A făcut Unturned, Coin Answer, Minecraft, deci multe a făcut. Deci eu zic să vă abonați la canalul său, merită, și Minecraft a făcut episodul 1 până la 4, nu știu ce n-am mai postat. Bun, și a doua promovare pe care vreau să fac este pentru, așa, deci notificări. Nu, stați așa că am primit numai ceva. De fapt, cred că 3 promovări o să fac azi despre intro, cred că facem despre intro pe gratis. Eu vreau să ajungă la 100 de abonați, așa că haideți să-l ajutăm. Și noi pe intro o să ajungă la 100. Și ultima pe care vreau să fac, dar nu cea din urmă, este pentru Frosty Gaming HD, are 29 de abonați și s-a apucat de acum foarte mult timp, deci acum 5 luni. Și face și el intro câteva, se mai joacă, face și live-uri. Nume, dacă mai aveți promovări, lăsați un like și lăsați un coment și ziceți-mi. La revedere!